Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Putem să luăm COVID și de pe suprafețe, dacă nu suntem atenți și atingem suprafețele și pe urmă imediat ducem mâna la nas sau la gură. Deci nu respectăm măsurile de siguranță sanitară. Deci măsurile de protecție care sunt promovate de foarte, foarte mult timp. Deci trebuie să fim atenți. În primul rând, să nu ducem mâna la nas sau la gură, fără să ne dezinfectăm. Dacă ne dezinfectăm pe mâini, chiar dacă am pus mâna pe suprafețe, cu substanțe, deci să ne dezinfectăm cu substanțe avizate de Ministerul Sănătății, deci substanțe autorizate, și nu avem nicio problemă. E totul ok. Am înțeles. Produsul pe care îl văd în spatele dumneavoastră, Higenium, a devenit iarăși o constantă în utilizarea noastră zilnică. Practic, după un an de zile de când a lovit pandemia, ne-am schimbat obiceiurile de igienizare a mâinilor. Aveți ceva date sau studii în privința utilizării produselor sanitare? Da, noi am făcut și un barometru la începutul pandemiei și acum. Într-adevăr, consumul de produse dezinfectante a crescut. Produsul nostru vedetă a fost Higenium, care este gama noastră de produse dezinfectante, pe care anul trecut, în vremea aceasta, îl exportam în Hong Kong. Îl trimiteam cu avionul. România nu era pregătită în acest moment în acel moment pentru ceea ce trebuia să urmeze. De fapt, cred că întreaga lume n-a fost pregătită. Mi-aduc aminte de vremurile acelea frumoase când puteam să mergem fără mască, ne întâlneam, beam liniștiți cafeaua, fără să ne temem că ne contaminăm cu acest virus. Brandul nostru Higenium a fost exportat anul trecut în 25 de țări, deci nu numai în România, unde spunem că avem și un slogan, că Higenium este peste tot. Am fost peste tot, de la magazine, spații, restaurante, hoteluri, fabrici, uzine. Deci, așa cum am spus, a ajuns să fie exportat în 25 de țări din Europa și Asia, cum ar fi Germania, Franța, Italia, Marea Britanie, Turcia și chiar China, de unde de obicei importăm, nu exportăm. Majoritatea clienților noștri, atât din țară cât și din străinătate, au apelat la Higenium pentru că aveau nevoie de soluții complete de dezinfecție a spațiilor în care își desfășoară activitatea. De la baruri, hale de producție, birouri. Noi oferim un pachet complet de servicii, reunite în divizia Higenium Business Solution, care include soluții profesionale și know-how-ul necesar pentru a securiza afacerile. Ne bucură foarte mult că mediul de afaceri are încredere în soluțiile dezvoltate de Higenium. Este încă o confirmare a calității produselor noastre și serviciilor suport pe care le punem la dispoziția companiilor prin intermediul Higenium Business Solution. Și chiar vorbeam aseară cu departamentul de producție și pentru următoarele 4 luni avem în plan să scoatem 119 produse. Dacă stăm să ne gândim așa, o să scoatem cam un produs pe zi de acum încolo. Ne mărim gama și pentru că în continuare este nevoie de aceste soluții. Acest virus nu vrea încă să plece și nu știm ce va mai veni. Noi sperăm să fie bine, dar ne pregătim pentru ceea ce să nu mai fim luați pe nepregătite, cum am fost luați. Așa cum spunea și domnul Țone în prezentarea dânsului, există, din punctul dumneavoastră de vedere, să spunem, nevoia unei standardizări sau unui control un pic mai strict într-un domeniu atât de sensibil
la calitate și la efectele urmărite de produsele de protecție sanitară. Știu că aveți și ceva inițiative de a aduce industria asta împreună și de a stabili niște standarde de calitate, de fapt, extrem de importante. Așa este. Pandemia ne-a pus în fața următoarelor provocări majore. Lipsa acută de materii prime necesare fabricării dezinfectanților din țara noastră, pentru că majoritatea materiilor prime veneau din import. În momentul în care granițele s-au închis, a trebuit să ne uităm în curtea proprie, în țara noastră, și să vedem că sunt foarte puține sau nu există deloc. Deci trebuie să facem ceva pentru acest lucru. Lipsa unui laborator de acreditare pentru produsele dezinfectante. Am autorizat așa Institutul Cantacuzino, care a autorizat atunci în starea de urgență, dar nu avem un laborator de acreditare a acestor produse dezinfectante și ne ducem cu ele în afara țării și să știți că durează chiar și 6 luni până când facem aceste analize. Și a fost și lipsa de educație în domeniul siguranței sanitare. Autoritățile, ca și noi, au fost depășite, toată lumea era depășită de situație. Ce am făcut noi în pandemie? În primul rând am pus bazele unei asociații patronale a producătorilor din domeniul produselor de siguranță sanitară, pe care l-am numit simplu Protejăm România, deoarece este nevoie mai mult ca oricând ca toți producătorii de materiale de protecție sanitară să se unească. Să dezvoltăm împreună, să producem împreună materii prime, substanțe active, produse finite, atât pentru piața internă cât și pentru export. Scopul acestei asociații este de a colabora pentru dezvoltarea afacerilor în comun, pentru a promova legislația favorabilă în mediul de afaceri. Ne dorim să construim împreună relații de business, facilități de producție și să ne menținem interesele, să ne le susținem interesele în relația cu statul. Ne propunem un parteneriat activ cu statul român și ne propunem să educăm populația în privința măsurilor de siguranță sanitară. Cum facem asta? Deci, în primul rând, suntem în dialog cu autoritățile și firmele specializate, membre ale asociației patronale, pentru dezvoltarea unui laborator care să acrediteze produsele, un laborator al nostru făcut aici în România. Cu ajutorul acestuia vom putea să promovăm, să protejăm produsele de calitate, să certificăm calitatea și profesionalismul. E un proiect destul de ambițios, de multe milioane de euro, pe care îl vom pune în practică, sperăm noi, în cel mai scurt timp. Vedem că sunt banii europeni, e acel Program Național de Redresare și Reziliență. Dincolo de acest laborator, noi am dezvoltat și o platformă de training online, se numește Afaceri Sigure. De ce? Pentru că în pandemie toată lumea trebuia nu știa ce să facă și ce am făcut, am învățat de la specialiști. Atunci ne-am gândit că putem să facem o platformă online pe care specialiști din diferite domenii să ne învețe cum să ne protejăm de virus. Am început cu cursuri din domeniul Horeca, o să mai punem cursuri și pentru retail și cu diferiți specialiști din domeniu. Al treilea proiect pe care vrem să-l dezvoltăm este și un standard, într-adevăr, deci, cum spuneați dumneavoastră, un standard special în domeniul siguranței sanitare. E foarte dificil în prezent pentru un producător care respectă toate regulile, obține autorizări de la Ministerul Sănătății să concureze cu producătorii și comercianții ilegali. Avem un demers în acest sens, început cu Ministerul Economiei și cu Organismul Național de Standardizare ASRO. Vrem să promovăm un asemenea standard și suntem în faza de prospectare, pentru că trebuie să vedem
ce standarde există, dacă există la noi în țară, dacă există în Uniunea Europeană. Deci acum deocamdată am creat doar grupul de lucru, sperăm ca în cel mai scurt timp să implementăm acest proiect. Din discuții, cred că undeva 6 luni va dura până când o să avem un standard pe fiecare domeniu în parte. Acum așteptăm rezultatele pe care o să ni le comunice ASRO. Da, într-adevăr. Cred că această pandemie, așa cum spuneați și dumneavoastră, ne-a învățat, pe de o parte, importanța integrării fluxurilor de producție vitale. Ne-a învățat că e important ca fiecare țară să încurajeze business-urile locale, astfel încât să reușească intern să-și asigure aceste nevoi de producție. Vă mulțumesc! Dacă mai aveți ceva de adăugat. Era o întrebare venită din public și vă invit pe toți paneliștii să urmăriți secțiunea de Q&A și de chat. Care sunt exact produsele pe care le veți lansa? Pentru că un număr de peste 100 de produse noi e ceva impresionant. 2-3 cuvinte, dacă ne puteți... Da, sunt produse pentru dezinfecție. Avem și o gamă pentru copii, este gama Hygienium Kids, pentru că, într-adevăr, copiii sunt mai sensibili și am studiat și am dezvoltat produse speciale pentru ei. Avem produse pentru diferite industrii specifice, deci gama este destul de mare. Platforma de e-learning se numește Afaceri Sigure. M-a întrebat cineva în public. Scopul nostru cu această asociație a producătorilor este să revitalizăm industria chimică din România. Deci vrem să creăm un ecosistem de business capabil să asigure întregul necesar de produse dezinfectante pentru țara noastră și pentru export. Deci Hygienium vinde deja în 25 de țări din lume și împreună vrem să conlucrăm pentru dezvoltarea unei oferte competitive de produse de siguranță sanitară în România. Eu consider că România are resursele necesare, economice, umane, capabile să dezvolte o industrie de profil la standarde europene. Sunt foarte mulți specialiști, foarte mulți cercetători care sigur s-ar întoarce în România și ne-ar ajuta să dezvoltăm produse de înaltă calitate. Deci, cu autoritățile, cu experții din domeniul sanitar, pe baza fondurilor europene aflate la dispoziția României, țara noastră, vă spun, are o șansă de a construi rapid un sistem de protecție sanitară de ultimă generație, care să includă produsele și serviciile necesare și să asigure un răspuns prompt, eficace, în cazul apariției unei crize ca cea de COVID. Da. Știu că e o misiune dificilă, e greu să reușești să aduni la aceeași masă producătorii, comercianții, reprezentanții autorităților, însă suntem convinși că vom reuși și deja am făcut niște pași în această cale. Mulțumesc! Mulțumesc și felicitări pentru inițiativă. Într-adevăr, nu este o misiune ușoară, dar este necesară. Aproximativ 50 de cadre medicale lucrează la secția de terapie intensivă, atât în sectorul COVID, cât și în cel non-COVID. De 7 luni la Spitalul Bătrânanești din Timișoara. Foarte răspândite în natură.